Salutare, aici Masacru și urmează să vă prezint discounturile și bonusurile de săptămâna asta din GTA 5 Online. Înainte de a începe, nu uitați să dați un like și subscribe, canalul e încă mic și are nevoie de puțin ajutor din partea voastră. Să trecem la subiect, să începem așa cum v-am obișnuit, și anume cu mașina de pe podium. Aici avem Wagner, o mașină ce o putem găsi și pe Legendary Motorsport la prețul de 1.535.000. Bă, cel puțin e mai bună decât mașina de pe podium de săptămâna trecută. Asta măcar costă peste 1.000.000. Dacă sunteți curioși de unde a fost inspirată mașina asta, ei bine, seamănă destul de mult cu Aston Martin Valkyrie, cunoscută ca și Nebula, un prototip de mașină ce urmează să intre în producție anul acesta. Săptămâna asta avem discount doar la o singură afacere, și anume la Hangar. Avem 50% reducere și în plus avem și la upgrade-uri tot la fel 50% reducere. O mișcare proastă, aș putea spune, luând în calcul faptul că săptămâna trecută Hangarul a fost redus la 70% și nu știu, în orice caz, dacă ați uitat să-l cumpărați săptămâna trecută, îl puteți cumpăra acum cu 50% reducere. Pe lângă faptul că hangarurile sunt reduse la jumate de preț, toate cargourile de aici sunt plătite dublu. În mod normal, de exemplu, ăsta era 10.000, acum săptămâna asta o să fie 20.000. Nu e tocmai o afacere extraordinară, dar dacă ai 2-3 prieteni cu tine, se merită. Trecem mai departe la discounturile de la mașini. Pe Warstock avem Scramjet-ul, e la discount 2.400.000, încă o mișcare proastă, aș putea spune, din partea lor, deoarece acum 2 săptămâni Scramjet-ul a fost la podium, așa că nu știu cine o să mai cumpere Scramjet-ul. Pe lângă Scramjet avem și Hunter. Păi e frumos să vedem un elicopter la discount săptămâna asta. Eu mi-am luat Acula, nu știu, probabil o să mi le iau și pe Hunter. E destul de interesant și elicopterul ăsta. Și încă 3 avioane, avem Bambushka, Starling și Rogue. Și nu în ultimul rând avem Rocket Voltic. Am mai avut o dată săptămânile trecute discount la el. Mai avem încă o dată, îl găsim la 2.000.000 cu trade price-ul deblocat. Pe Legendary Motorsport avem de data asta doar 2 discounturi. Primul este la Progen T20, o mașină din clasa Super, redusă de la 2.000.000 la 1.500.000, și Pegasio Series, o mașină tot din clasa Super, redusă de la 1.950.000 la 1.365.000. Pe lângă discounturile astea avem și Ultralight-ul free, gratis, cum vreți voi să-i ziceți, de la 500.000. Bă, vă sfătuiesc să-l cumpărați pentru că are un upgrade care îl poate face invizibil pe radar, Ultralight-ul și Acula fiind singurele 2 vehicule care pot deveni invizibile pe radar. Și cam astea au fost discounturile la mașini. Acum o să trecem la bonusuri. Ca și bonus, săptămâna asta avem ori 3 cash și RP la Stockpile, toate cele 7 misiuni. Bă, ăsta e un mod destul de bun de a face bani, e un job destul de ok, poți să faci undeva la 100 și ceva de mii pe 3 runde. Și cam ăsta e singurul bonus de săptămâna asta. Weekendul ăsta se pare că nu e chiar așa de promițător cum a fost weekend trecut. Avem câteva discounturi bunicele. Din păcate avem un singur job care dă ori 3 cash și RP. Cam atât și cu discounturile de săptămâna asta. Sper că v-a plăcut și poate săptămâna viitoare o să fie discounturi mult mai bune decât săptămâna asta. Până data viitoare, v-am salutat și numai bine!